Pălăria energetică de la Fuherb este grija pentru sănătatea dumneavoastră, confort, eleganță. 3 înțelepciuni despre menținerea sănătății sunt combinate cu știința și tehnologia modernă. Polifibra și germaniul sunt baza pălăriei. Echilibrul lor este ales cu aplicarea unei abordări științifice riguroase. Pălăria energetică vă va proteja de frig și va avea grijă de sănătatea dumneavoastră. Fibra organică naturală de germaniu este un nou tip de fibră. Îmbunătățește starea sistemului circulator. Accelerează metabolismul, activează histocitele. Ameliorează oboseala și stresul. Elimină problemele din zona umerilor și gâtului. Întărește imunitatea și încetinește procesele de îmbătrânire a pielii. Șalul energetic va avea grijă de sănătatea dumneavoastră. Este universal. Veți arăta minunat în el în orice perioadă a anului.